Bună, dragilor! M-am gândit să fac un unboxing, că tocmai ce mi-a ajuns prima comandă din catalogul C06, care este valabil până pe 30 mai. Deci dacă mai doriți să comandați, o să mai primesc încă o comandă. Dacă doriți să comandați, îmi trimiteți mesaj și vă fac toate comentarii. Ia, dă-te într-o parte așa, te uiți acolo și să vedem ce produse sunt aici. Ia să vedem ce au comandat fetele. Am 3 colete și am zis să nu le desfac, să facem un unboxing și să vedem, bineînțeles, dacă ți-a ajuns ție balsamul. Ia să vedem aici. Oh, ți-a ajuns perioada de dinți. Deci asta de dinți o folosesc pentru irintare. E meu. Da, e ta. Iau. E meu. Mi-a ajuns spray-ul meu cu cocos și cu pepene galben. Îmi place foarte mult ăsta. Ia să vedem cum miroase. Pur și simplu e perfect pentru vară. Mamă, și miroase, da mami, al tău. Și miroase a cocos și a pepene galben. Ia și eu să-mi Te dau și pe tine, să vezi și tu aici. Ia să vezi. Cum miroase. Deci dacă vreți să vă răcoriți pe timpul verii, este spray-ul acesta de corp, așa, care e cu pepene galben și cu cocos. Și mai e acela cu cocose și nu știu ce, care a apărut de la gama Love Nature, ceea ce v-am zis eu, că mie îmi place foarte mult. În catalog nu știu exact cât este, trebuie să mă uit. Nu mai știu, că sunt o grămadă de produse sunt în catalog. O grămadă de produse. Da, mami, te sper imediat pe tine. Terminăm asta și ne spălăm pe dinți. Uite, ăsta e spray-ul cu cocos. Da? Nu mi se pare foarte scump, e 32 de lei. Cred că dacă te duci în altă parte, îl găsești mai scump. Și mai e spray-ul acela. Uite-l, da, spray-ul cu ovăș și caise organice. L-am și pe acesta, se vede? Da, se vede. Sunt foarte ok astea din gama Love Nature pentru că sunt produse naturale, sunt făcute cu produse extrase din natură. Și bineînțeles că mi-am luat și săpunurile. Da, mami, un pic de liniște, te rog. Mi-am luat și săpunurile cu cocos și cu pepene galben, îmi plac foarte mult și sunt ok la preț. Bineînțeles că mi-au venit și pungile care pun la fel. Și crema aceasta de mâini. Nu știu dacă se vede, cred că se vede foarte bine. Eu mă împac foarte bine. Ea e micuță, are 30 de mililitri. Da, are 30 de mililitri, dar este foarte bună. Mie îmi face foarte bine la mâini și de-aia o comand tot timpul. Mi-a plăcut tare mult. Aceasta este o pensulă. Se vede, este o pensulă pentru make-up, da, pentru make-up. Este foarte moale și sunt de la B1, de la cama B1. Și astea, bineînțeles, și săpunile am comandat. Uite-te la ea. Și astea sunt monstrele pentru... Da, mami, lasă-mă să termin de vorbit, te rog, și pe urmă... Bine, mami, bine. Uite, ne uităm acolo și să facem la fete un unboxing, da? Da. Să vadă și fetele ce produse sunt în aceste colete. Ia să vedem un al doilea colet. În al doilea colet. Da, mami, da. Sunt pensetele, sunt pensetele. O să desfac una din ele. Da, mami, da, sunt ale tale. Sunt pensetele. Sunt niște pensete de la D1 care au fost, sunt în catalog la... Eu nu pot să te fac. Ai răbdare că o să o desfacem. Sunt în catalog la 9 lei. Nu știu dacă se observă. O am și pe cea de la Giordani. Dar am zis să mai iau încă o pensetă, că totuși 2 pensete în casa unei femei nu strică niciodată și văd că prinde destul de bine. Ele sunt doar 9 lei, dar după cum observ, după cum se mișcă și așa, este foarte ok. O să încerc și o să vă zic despre ea dacă e bună. Bineînțeles că
Data trecută am zis despre rimelurile acelea care sunt rezistente la apă. Aceste rimeluri sunt cele care sunt rezistente la apă în catalog, au apărut acum. Sunt tot de la Diwan, dacă nu mă înșel. A căzut, da. Sunt tot de la Diwan. Că vreau să vi le arăt și în catalog. Și dacă cumpărați orice produs, oricare produs din catalog, nu contează ce valoare are, puteți să luați acest rimel cu doar 12 lei. Este rimelul care e în catalog la început. Cred că se vede. Este foarte rezistent, atât la transpirație cât și la apă, nu se întinde, îți fac genele foarte ok. Eu mă împac foarte bine. Mami, liniște un pic, te rog. Eu mă împac foarte bine cu ele. Mi-am înlocuit taxa de transport. Am zis că decât să achit transportul la curier, am preferat să înlocuiesc taxa de transport cu o cremă. Ce desfa, mami, imediat. Cu o cremă care e florar, așa, tot cremă de mâini. Și nu știu cum, e prima oară când o iau. Mama, miroase a flori. Știți că data trecută mi-am luat, pe lângă crema asta micuță, am zis să o încerc și pe aceasta, pentru că și aceasta e destul de ok, hidratează, se îmbină în piele. Data trecută am luat-o pe aceea cu liliac și mi-a plăcut foarte mult. Aici, bineînțeles, sunt facturile și hai să vedem în ultimul colet, că ăsta mă încântă pe mine. Ultimul colet mă interesează pe mine. Aici este comanda cea mare, deoarece n-a avut loc într-un singur colet, a avut loc în mai mult. Mi-a ajuns într-un final, nu știu dacă știți că v-am mai prezentat în afară de punguțe. Mi-a ajuns burețelul acela de față, burețelul acela de față pe care îl folosesc eu după ce mă demachiez, ca să mă curăț cu gelul de curățare, cu crema de zi sau crema de noapte. Gama Novage este foarte ok, o să vă prezint odată. Dar acest burețel e magic, e 7 lei în catalog, dacă nu mă înșel. Mi-a plăcut foarte mult și știu că mi-am luat mai multe. Bineînțeles că aici am luat monstre pentru fete. Și aici am luat niște săpunuri pentru... Da, mami, dă-te un pic. Am luat niște săpunuri. Da, uite pasta ta de dinți. Unde-i periuța? Asta e pasta ei de dinți. Este cu căpșuni împreună cu periuța. Mi se pare că sunt 10 lei. Iată că mai considerăm. Sunt 10 lei fiecare, dacă nu mă înșel, sau 15 lei. Pasta asta de dinți pentru copii e foarte bună. Am descoperit-o de curând, e cu căpșuni. Și periuța i-a plăcut foarte mult. Și e destul de moale. Vedeți că lor fiind copii cum e a mea de 3 ani jumătate, le trebuie ceva moale ca să nu iei, că dințișorilor sunt din lapte momentan. Și chiar vă îndemn să le luați, că sunt ok, mai ales pasta de dinți cu căpșuni. Și dacă nu reușești să-ți convingi copilul să se spele pe dinți, poți să iei căpșuni sau mi se pare că mai ești cu mere, nu știu sigur. Ca să reușești să-i zici să se spele dimineața și seara. Și bineînțeles pentru fetele mele, știți gelul acela de duș pe care vi l-am prezentat eu la fete cu costulețul acesta. Și am mai luat o broscuță din gama aceasta. Este o broscuță aici în interior. Ia să vezi. Vrei să-l vezi? Hai să-l desfacem unul să-l vezi. Îl desfacem pe al tău. Eu am două fete, am o nepoată și o pe fata mea și le iau. Uite, e cu broscuță. E un săpun foarte ok pentru ei. Poți să-l iei. Cu ăsta te speli seara, mamă, da? Este un săpun foarte ok pentru ei. Da, mami, și bineînțeles că mai mi-am luat și un burețel de baie. Ia uite. E foarte drăguț, e adorabil. Da, și nu găsesc... și mi-am luat tot așa împreună cu burețelul, mi-a plăcut foarte mult. Pe lângă spray-ul ăsta pentru vară, cu cocos și cu pepene galben. Bineînțeles că mi-am luat și gelul de duș, tot cu pepene galben și cu cocos. Și mi-am luat și burețelul pentru că fetița mea le folosește pe ale mele pe toate, fetița mea. Așa. Și fetița mea le folosește pe toate. Da?
Am zis să încerc de ceva vreme, nu știu sigur, o să încerc să văd. Sunt de la Essentials. Sunt acum la ofertă în catalog. Nu mai știu exact ce preț au. Este gelul de curățare și cu crema. Deci după gelul de curățare pe ce te dai, lasă că desfăcem mai târziu, să terminăm aici, să vedem ce avem. După gelul de curățare te dai cu crema. Nu știu, o să caut în catalog repede, ia să o vedem, ia să căutăm aminte. Să caut ca să le arăt la fete. Dă-te un pic din să ne vadă și pe noi. Hai să vedem dacă o găsim. Da, am găsit. Deci îți face pielea mult mai ok. Zice că fiecare formulă este special dezvoltată cu acțiune triplă. Deci hidratează, hrănește și protejează pielea. Da, și sunt 14 lei acum în catalog, la jumătate din preț. Cred că vi le-am prezentat la produsul zilei și bineînțeles, dă-te un pic, te rog. Și bineînțeles burețelul acela de față pe care vi l-am arătat, este și peria aceasta, mă tentează să o iau și pe asta, dar eu cu burețelul m-am împăcat foarte bine, practic îți exfoliază pielea când te dai cu el și am zis să încerc și această gamă. Mie îmi place foarte mult să încerc produsele de la ei pentru că sunt produse foarte bine, foarte bune și chiar o să încerc și o să vă zic cum este. Bineînțeles la ofertă. Nu mi-am luat crema pentru că o am, dar mi-am luat parfumul Amber Elixir. Parfumul miroase bestial, e legendarul parfum de la ei. Da, este la 75 dacă nu mă înșel în catalog. Nu știu exact. Trebuie să-l caut, dar parcă era pe la început. Ia să ne uităm. Ia te-mă un pic de acolo, te rog. Parcă la 75. A, da. Deci e 63 de lei redus de la 130 de lei și 90 de bani și crema este 22 de lei. Vedeți? E un parfum care are o concentrație destul de mare. Este oriental, vanilat, lemnos. Lasă acolo că desface mai târziu. Și este parfumul testat în orb. Nu știu dacă v-am mai zis eu de testarea asta în orb. În toată lumea. Un pic de liniște, te rog. Ca să vorbim și noi acolo. No. În toată lumea au fost niște... Bine. Au fost niște persoane, adică Oriflame a făcut o chestie de asta, a luat o grămadă de oameni din toată lumea, i-a legat la ochi și le-a dat să miroase anumite parfumuri care se compară cu cele celebre parfumuri. Și acesta a fost unul dintre ele. Sunt mai multe parfumuri, nu știu dacă când e să vă uitați, este sticla aceasta cu testat în orb, da? Și Amber este unul dintre ele. Bineînțeles că Amber Elixir e parfumul meu de suflet și mă bucur tare mult că mi l-am luat. Aici am niște produse, a apărut, o să apară de fapt. Știți de gama One? Va apărea în catalogul viitor un rolon pentru bărbați. Sunt niște produse care le ia partenerii de brand împreună cu restul catalogelor. Ni se dă un kit așa, la un preț foarte convenabil. Acum a fost 60 de lei parcă. Și îți dă niște produse din noul catalog care va apărea. Și aș vrea să-l încerce soțul meu pentru că e de bărbați, e glasierul de bărbați. Vedeți că gama glasier la parfumuri sunt destul de persistente și rezistă destul de mult și au 100 de ml și de multe ori le găsiți la ofertă, nu mai reușesc. Du-te și iau de la tine din cameră, te rog. Deci rolonul ăsta o să-i dau soțului să-l încerce. O să apară iar de asemenea în nou catalog, o să apară masca de noapte de la Want. Este o mască de față care ți-o hrănește, ți-o revitalizează, ți-o întinerește. Want este o gamă mai mult pentru persoanele tinere care n-au foarte mari probleme cu tenul. Mie mi-a plăcut foarte mult când am încercat atunci monstrele. Și bineînțeles că am primit și un mini spray de buzunar, ca să-i zic așa, de la Magnetista. Magnetista e un parfum foarte
concentrat. Bineînțeles că am mai luat un curățel. I-am luat soțului, nu știu dacă se vede, un gel de duș exfoliant. Gelul acesta de duș exfoliant, da, poți să folosești pe aia. Op. Gelul de duș exfoliant este foarte ok pentru ei, este la reducere, dacă nu mă înșel, la 20 de lei. Parcă la 20 de lei era, nu mai știu sigur. Da, nu mai mă uit în catalog, că nu știu, caută, ia vezi unde e lăsată. Pentru el este foarte bun, exfoliază, pentru că pe timpul verii are o grămadă de cojițe și să știți că și pentru voi ca fete, este foarte ok acest gel de duș. Deci îl recomand mai ales pentru bărbați, e foarte bun, le exfoliază pielea perfect. Da, mami, pe ăla. De la The One, în afară de rimeluri, că am luat o grămadă de rimeluri, deoarece o grămadă de fete, când le-am arătat acel rimel și l-au comandat și le-au plăcut foarte mult rimelul acela rezistent la apă, pe care vi l-am arătat data trecută. O grămadă de fete l-au luat, este foarte ok și din acea gamă mi-am luat eu fondul de ten, care e tot din această gamă, deci e primul fond de ten cu SPF-ul 40. Nu știu dacă se vede, se vede? Se vede. Este primul fond de ten cu SPF 40 care rezistă 16 ore, rezistă la transpirație, iar dacă vrei, uite acesta e, este de mic. Și mi-am luat o nuanță mai închisă. Wow, dă-te un pic să-mi vadă lumea, wow! Ia să vedem dacă se potrivește. Se întinde foarte bine se întinde, să știți. L-am luat de mai mult de curiozitate și văd că e și spremat așa, adică nu strălucește, are o textură foarte ok, nu știu dacă se vede diferența, bineînțeles că nu se vede, are o textură foarte ok, este un fond de ten, este primul fond de ten rezistent la transpirație și care are, cum să zic eu, SPF-ul 40, iar și te dai și tu și pe urmă îi dai mami înapoi, care are SPF-ul 40 și e foarte ok este. Această măscuță de la Purskin mi-a comandat o adolescentă. Este masca aceea pe care v-am mai arătat-o, să regleze sebumul, da? Se folosește de 2 ori pe săptămână, purifică și previne apariția coșurilor. De la Purskin e o gamă mai mult pentru adolescenți care se confruntă cu coșurile, cu problemele feței, mai ales că ei sunt adolescenții. Bineînțeles că am mai luat o pastă de dinți. Wow! Da, asta e pentru nepoata mea, că... Nu e a meu. Da, și fata mea trebuie să se... E a meu, mami. Data trecută v-am arătat eu balsamurile acelea. Iată-te un pic, te rog. Balsamurile acelea spa de la Divan. Mi-am luat o nuanță mai închisă. Da, mami, ia miroase. Miroase într-adevăr bine, este nuanța închisă. Eu mi-am luat nuanța deschisă și am zis să-mi iau și nuanța mai deschisă. Mai închisă, pardon. Este... Iată. Da, mami, da, fă un pic de liniște, te rog. Este nuanța, este balsamul de buze, deci este balsam de buze, da? Când te dai pe buze, îți accentuează culoarea, ori să o faci mai deschisă, ori să o faci mai închisă. În primul rând ți le hrănește, nu-ți mai crapă, nu le mai simți uscate și îți dă și o culoare la el. Deci fetele care nu folosesc, dă-te un pic, te rog, care nu folosesc, nu știu, care nu folosesc rujul, poate să folosească acest mic balsam. Mie mi-a plăcut foarte mult, eu nu prea folosesc rujuri, am un singur, 2 sau 3 rujuri, nu știu sigur, și mi-au plăcut balsamul. Ia și miroase, mi-au plăcut foarte mult. Din gama aceea cu miere și lămăie, care este o gamă cunoscută de toată lumea și care toată lumea o îndrăgește, chiar și eu.
Sunt șampoanele acum la ofertă, șamponul și balsamul de păr, da, cu miere și lămâie, care îți hidratează părul, ți-l îngrijește și îți oferă un pic de volum, îți oferă un volum, adică nu mai ai părul lăsat, nu mai ai probleme. Este foarte ok și are un miros destul de plăcut, am avut comandă la el, chiar de mai multe. Dacă nu mă înșel acum, da, v-am zis că e vreo 15 lei, dacă nu mă înșel fiecare. Nu știu sigur dacă îl găsesc eu în catalog. Cred că îl găsesc. Dacă reușesc să-l găsesc. Nu reușesc să-l găsesc. Da, este un balsam de buze foarte ok. Atât de adulți cât și de copil. Deci dacă ai copilul care se duce la școală, fetița, fata mă refer, și dimineața are probleme, se usucă la buze sau îi crapă sau așa, poți să iei o culoare mai deschisă și să-i dai. Sunt foarte beneficiare, o grămadă, și hidratează și calmează pielea, nu o lasă uscată. Mi-a plăcut foarte mult balsamul ăla, l-am recomandat la o grămadă fete. Data trecută a fost la ofertă 13 lei, dacă nu mă înșel, în ultima săptămână din campania trecută. Eu mi l-am mai luat, el de obicei este 31 de lei și mi-a plăcut foarte mult. Dar nu mai găsesc... Da, mami, știu că ești frumoasă, puiul meu, gata, am găsit. Deci vă ziceam de șamponul și balsamul de la gama Milk & Honey, care acum sunt 19 lei de la 30 de lei. Au și sunt infuzate și cu un parfum. Sunt foarte ok ca șampoane. Bineînțeles, aici sunt noile cataloage. Și ce mai vreau să vă arăt din acest colet, că nu mai am... Asta e prima comandă din C06. Vreau să vă arăt balsamurile alea Tender Care, care sunt pe ultima pagină a catalogului, care e valabil până pe 30 mai. Balsamurile Tender Care sunt foarte iubite de toată lumea. Ți-a ajuns balsam. Da. Este o cutiuță micuță. Vedeți? Aceasta e cu aromă de... Ia! Cu ceară de albine. De asta, deci este o ceară naturală recunoscută pentru proprietățile calmante și de cartifelare. Ce vreau să vă zic despre acest balsam? Îl mai desfac, nu știu dacă l-ați văzut, da, e micuț și este foarte drăguț, încape în geanta fiecarei femei. Ce vreau să vă zic de acest balsam? Este foarte bun pentru coate, pentru genunchi, pentru dacă te-ai rănit și ai o fisură sau așa o tăietură mică și te dai cu el, este foarte bun. Pentru buze, de asemenea, dacă nu vrei să folosești balsamul acesta de buze, care e spa, e un balsam foarte bun de la ei, dezrădă culoarea și vrei altceva mult mai natural, este în primul rând bun pentru copii. Eu îl folosesc la fetița mea la buze, mai ales dimineața, pentru că fiind vremea care e afară, îi cam crapă și se usucă și îi folosesc câteodată și când se mai rănește. Știți că ei, fiind copii mici, ei se mai rănesc și se mai julesc. Și eu îi dau cu acest balsam și e un medicament foarte bun. Și mai ales la cutele bebelușilor, știți că când sunt micuți așa sunt grăsuți, sunt niște cute și între cute trebuie să dai cu mai multe, dar eu îi dădeam acum când a început să crească, am început să-i dau și cu balsamul acesta și mi-a plăcut foarte mult. Are o grămadă de beneficii, să știți, atât pentru adulți cât și pentru copil recomand. Și în acest catalog, dacă nu mă înșel, e chiar 8 lei. Da? Deci e 8 lei, el de obicei este 20 de lei. Este foarte benefic. Mie mi-a plăcut foarte mult. Așa că vă îndemn, până pe 30 mai, nu uitați campania C06 Oriflame. Este valabilă până pe 30 mai. Are o grămadă de oferte în acest catalog. O grămadă. Parfumuri, creme, rujuri, rimeluri, fonduri de ten, gama Novage este la ofertă. Nu știu.
are o grămadă și mă bucur tare mult pentru că sunt produse cu extracte exclusiv din natură. Sunt produse suedeze, făcute în Suedia, dacă nu știați. Și vă îndemn, cine vrea să comande, poate trimite mesaj. Deja am primit o nouă comandă și trebuie să o predau și o să mai facem un unboxing și cu acea comandă.